Noi nu tăiem pădurea ca să acoperim bonusuri. Aceste bonusuri au fost abordate conform unei legi aprobate în Parlamentul României. Nu le-am inventat noi la Rom Silva. În statutul personalului silvic era un articol de lege care prevedea acordarea acestei gratificații la pensionare. Totuși, în 2015 au fost alocate bonusuri în valoare de 9 milioane jumate. 2016, 10 milioane 800 de mii. 2017, 17 milioane 800 de mii. 2018, 20 de milioane 400 de mii. 2019, 48 de milioane, 2020, 38 de milioane, 2021, 54 de milioane, 2022, 43. Într-adevăr, în 2023 aveți 135, în 2024 suma aceasta mult mai mică de care vorbiți este vorba de 54 de milioane. Banii aceștia nu au apărut din eter. Banii aceștia au apărut din tăierea de păduri. Nu aveți altă variantă de dumneavoastră de venit. Principala versiune de venit, principala sursă de venit pe care o aveți este tăierea de păduri. Deci cele 54 de milioane din 2024, cele 135 de milioane din 2023, doar pentru ca niște oameni să se pensioneze și să-și ia niște bonusuri. Deci nu vorbim de celelalte cheltuieli, nu vorbim de sporuri, nu vorbim decât doar de oameni care s-au pensionat, doar pentru a acoperi sporurile de pensionare, bonusurile de pensionare, au trebuit să dispară niște păduri.